creăm aici, crede-mă. Ea ținea la mine. Îți fac niște gunoaie de nu văzut România. Fată, eu nu mai vreau, fiecare votează, protejează pe cine vrea. De ce să te protejeze turcul pe tine, îmi zice mie? Păi stai puțin, că mă ajută, că dacă te protejează pe tine, e nul, oricum. De aici mi-am dat seama de anumite chestii, înțelegi? Dar eu am lăsat așa, iar acum în gală, ea zice că nu era prietena mea, că... Na, că zice că nu a fost prietena mea, că... Dar a menționat cuvântul prietenie, cum facem? I-am zis așa, înseamnă că nu cunoaște sensul cuvintelor. Fix aici în față, i-am zis, Roxana, dacă turcul pleacă acasă, nu cunoaște sensul cuvintelor, băiatul ăsta din cauza ta și tu nu te descalifici, prietenia noastră se termină aici. Și a început să plângă și mi-a zis, tu nu ai încredere în mine. Exact așa. Așa, mă, și a fost eliminat turcul și a plecat turcul, a plecat turcul, a rămas în casă, a rămas și eu în casă. Dacă turcul pleca, nu... Că tu te trist, că simpli și familia. Mă deranjează că tu aici în gala ai zis că dacă tu nu ai încredere în mine, da, oarecum tu mă considerai prieten, înțelegi? Că m-ai ajutat, dar am zis prietenă vreodată că ești prietena mea, le-am vorbit. Ascultă-mă puțin, eu în cameră cu tine am vorbit multe chestii, n-am adus niciodată aici și nici tu. Normal, dar eu n-am... Că nu înțeleg, dacă nu erai prietena mea, aduceam aici mult și tu la fel despre mine, da? Exact, normal. Păi și atunci că nu înțeleg unde e buba, ce vă afectează? Dar înainte zis că nu era prietenă. Ca fete, v-ați simțit folosite, e problema voastră, nu v-am folosit, v-am rugat să faceți ceva pentru mine, punct. Ce mai vreți mai mult de atât, că nu înțeleg. Ce mă mănâncă pe voi, mă, ce vă râde pe voi? Dar în favoarea lor ce ai făcut? Ai ce să fac? Diana! Știți, n-ai ce să faci. Diana! El a avut corectă față de ele. Cătălina a avut de câștigat după urma Roxanei și ea și Berna. Păi mă, tă grupul ăla. Ce au câștigat? Au fost expuse la eliminare. Expunere la eliminare a câștigat Diana cu Berna. Nu asta, numai expunere la eliminare. Ce altceva au câștigat fetele astea? Eu nu veneam în emisiune. Că dacă era așa de la început, nu mai veneam în emisiune. Că ce? Eu nu vreau să vin în emisiune. Știu, am greșit. E simplu. Livian, Da. vrei să spun ce a câștigat Diana și cu Berna? Te rog. Expunere la eliminare, în afară de asta nimic. Și Roxana ce-o zis? Au fost votate de trupa lor. De trupa lor au fost votate. Pentru asta judecați ei. Eu, în partidul meu, în partidul romilor, să votez un rom înspre eliminare? Niciodată. De astăzi chiar mă rog, aici, înscrierile în partidul romilor. Nu a păsat nici înainte, Roxana, nici eu sunt partidul meu, care vreți să vă înscrieți? Elul tău a fost să ia banii și pe restul. E problema voastră atunci, v-ați voi în creierul vostru asta. Ofer fonduri nerambursabile. Adică care nu trebuie să mi le dați înapoi. Dar Cătălin nu cunoște pe Ligi. Da. O să cunoască pe Ligi când de ea vorbește urât și de Roxana e cea mai șmechere, cea mai wow. Eu sunt o femeie matură și eu fac foarte repede calculele și mi le-am făcut foarte clare acum. Ce ai înțeles? Că la omul ăsta nu e de mine, scurt. Și nici din acest moment nu mai o să-mi fie de el. Pe Ligi eu nu o subestimez. E o fată care vede, calculează și înțelege tot ce se întâmplă în jurul ei. Pot să-i zic eu tot ce vreau. Ea își folosește prea ochii și creierul, după aia urechile. Trebuie să înțelegem cu Eligi că este îndrăgostită. Spui aici că caut forțat atenția ta și că sunt disperată, cu japca îți caut atenția și așa mai departe. Asta nu înseamnă respect față de mine.